Poftim? Vrei să eliberezi mai mulți prizonieri? Nerissa e mai puternică decât oricând. Data viitoare când atacă vom avea nevoie de ajutor ca să-l păzim pe Phobos. Eliberează-mă, domnul meu, te voi apăra cu prețul vieții. Nu mă voi aștepta la mai puțin. Dar solicit gardieni care au mai multă putere mistică, așa că aceștia doi. Probabil pedepsele mele pentru eșecurile lor dinainte au fost prea severe. Vă ofer o ultimă șansă ca să dovediți ce puteți. Mi se pare tot o idee proastă dacă mă întreb pe mine. Nimeni n-a făcut-o. Deci încetează să te mai plângi, Vatek. La urma urmelor, eu sunt singura speranță a universului. Știi care dintre noi și-și controlează focul, iar aerul e tot cu noi? Știi care dintre noi și-și face vrăși cu apa, pământul îi cutremură? Haide! Mai bine fugi, că-ți Witch lovesc cu forța. Witch venim mai tari, nu nimeni ca noi. Lumea o vom salva, de rău, de greu pe pielea lor vor afla. Azi vom fi aici cu noi, totul se va schimba. W de la Witch. Napoleon! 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 Nu-l găsesc nicăieri. Se va întoarce, dragă. Dar fără o pisică neagră nu pare o vrăjitoare adevărată. Ba da. De altfel, nu este sigur să iei o pisicuță la plimbare de Halloween. Sunt atâtea mașini și oameni. S-ar putea pierde, răni sau speria. Da, trebuie să mă ascunzi. Napoleon, minge de blană! Uite ce mi-ai făcut la păr! Lasă părul, păpușă. E noaptea de Halloween. Și ce? Ți-e frică de fantome? Nu de fantome, de vrăjitoare. Una în mod special, Nerissa. Bine, ne vom întâlni cu toții la carnavalul de Halloween. Nu mai pot să aștept! Cu ce te îmbraci? Ia! Chris, asta nu e prea impresionant. Nu este Chris, este numai ninja destinului. Ia! Îți arăt eu. Haide, Irma, puneți costumul. Este timpul să înceapă Nu mai fac asta carnavalul. niciodată. Andrew Hornby? Nu am nicio idee despre ce anume vorbești. Dar noi întotdeauna mergem. Mama! Chris, de ce strigi? Este supărat pentru că eu sunt prea matură ca să-l iau pe el la carnaval. Prematură? Dar ai fost anul trecut. Îți plăcea Halloween-ul de când erai mică. Da, asta deoarece este pentru copii. Bine, nu trebuie să te costumezi, dar trebuie totuși să-l iei pe Chris. Mamă! Dacă nu, rămâi acasă. Hei, mergem toți, Irma? Va fi amuzant. Irma, Helin, avem probleme serioase. Veniți aici, acum. Acum, stai aici până termin. Nu ești deloc super. Ești norocos că te iau afară. Sunt într-un fel prea matură pentru așa ceva. Andrew Hornby. N-am nicio idee despre ce vorbești. Spun doar că dacă salvezi lumea în fiecare săptămână, nu ar trebui să ceri bomboane. Apropo, frumos vopsit. Wow, am primit mai mulți jucători decât formația școlii. Foarte bine. Pentru că eu sunt primul vizat de Nerissa. De ce te-ar căuta Nerissa pe tine? Din cauza că e Halloween.
Singura noapte din an când inima pământului îmi poate fi luată. Ia stați, pauză. Am crezut că permisiunea de a lua o inimă a fost solicitată. Halloween este supus regulilor nopții când puterea inimii poate fi furată, îndepărtând adevăratul titular al inimii, adică pisica neagră a lui Lillian. Eu. Ce anume e atât de special în legătură cu Halloween? Glumești, nu-i așa, Rosalio? Halloween-ul a fost întotdeauna o noapte a magiei și a supranaturalului. De ce crezi că oamenii se costumează? Vrei să spui că toate acestea nu sunt doar superstiții? Superstițiile trebuie să vină de undeva, păpușo. Tu crezi că este un ghinion dacă o pisică neagră îți traversează calea? Ea încearcă să te pui în locul pisicii negre. La fel de tragică povestea ta de nenorocire. Ce te aștepți? Ascundeți-mă! De acum și până la miezul nopții. Nici măcar nu pot să mă transform pentru a mă apăra singur. Sunt o rață, o pisică. Grozav! Adică vrei să mă prindă? Este calea perfectă să o facem pe Nerissa să vină la noi. Will, nu o putem lăsa pe Nerissa să ia inima pământului. Ea va avea de 3 ori mai multă putere decât noi. Și de asemenea, vă va fi dor de mine. Nu-i dăm ei inima. Îl folosim doar pe Napoleon ca momeală. Wow, ia-o mai încet. Nerissa a condus cu claritate, chiar de când l-am luat noi pe Phobos de partea noastră. Ea știe că Phobos îi poate lua sigiliul, dar este imposibil ca această nebună după putere să reziste de a nu veni după tine în această noapte. Sper că știți că povestea aia cu 9 vieți ale pisicii e o păcăleală, nu-i așa? De ce porți pijama ca să mergi la Halloween? Sunt un ninja! Ninja poartă pijama? Încetează, vrăjitoarea dormită! Pun pariu că am să primesc mai multe bomboane decât tine. Cunosc strategia fundamentală de a acționa. Foarte bine, păpușo. Atâta timp cât mă protejezi pe mine... Cornelia, poți să merg cu Câșirma? Te rog, te rog, te rog! Nu aveți nevoie de mine aici? Știți să salvezi situația? Cred că avem suficient cât să ne descurcăm. Grozav! Noaptea mea este acum complet ruinată. Dacă mă vede cineva... Andrew Hornby? Nu știu despre ce vorbești. Privește partea luminoasă a lucrurilor. Bomboane pe gratis! Bomboane gratis? Merge la Blanc. Are doar nevoie de costum. Nu poartă deja unul? Pentru că veni vorba. Mai bine ne-am îmbrăcat în costumele noastre, nu-i așa? Corect. Da, bine, toată lumea afară. Gardiene, uniți-vă! Apă! Foc! Pământ! Aer! Chintesență! Wow, v-ați schimbat repede hainele. Nu amintesc ca aceste costume de Halloween să aibă asemenea accesorii. Am știut că ai vrut într-adevăr să mergi. Ai întotdeauna un costum. Nu este costum, este o deghizare. Așa ca să nu mă vadă nimeni cu tine. La revedere, Irma! Ne vom întâlni mai târziu la carnaval. De fapt, care-i planul, Will? Alegem un loc unde să ne întindem cursa. Undeva unde Nerissa nu cunoaște terenul și nu va bănui nimic. Cunosc locul potrivit. Minunat! Vechiul magazin de cărți bântuit de fantome, unde aproape că ne-ai distrus. Amintiri. Bine. Napoleon o ademenește pe Nerissa înăuntru. Dar cum o va găsi? Nu-ți face grija, scumpă. Mă va găsi ea pe mine. Și odată ce ea este înăuntru, Phobos îi va smulge sigiliul înainte ca Nerissa să pună mâna pe Napoleon. Noi ajutăm unde e cazul. Este timpul să devenim ceva mai combatabili. Știi, pentru un atac surpriză nu ne mai apucăm și de tâmplărie. Ei bine, nu pot să fac nimic în legătură cu părul tău, dar... Nu asta aveam în minte. Ne dați ori nu le dați? Acum ține minte, el îți va da bomboanele.
Să nu-ți lipești fața de gastron. Poftim, una pentru vrăjitoare, una pentru ninja și una pentru copilul care miroase urât. Vedeți? El crede că Blanc este De copil. cine este bomboana aceea uriașă pe care ziceai că o vom primi? Încă nu mi-am stabilit strategia. Fiți atenți. Vă rog, doamnă, este singura noastră noapte afară din orfelinat. Nu ne puteți da niște dulciuri? Wow, aproape că ți-am dat eu câteva din bomboanele mele. Strategia ta funcționează. Strategia lui? Știi câți ani mi-a luat mie ca să perfecționez acest lucru și omis partea cea mai importantă. Hei! Pasul 1, o pungă goală pentru dulciuri. Pasul 2, factorul drăgălaș. Pasul 3, o poveste convingătoare. Te rog, doamnă, frățiorul meu este prea bolnav ca să meargă de Halloween în acest an. Puteți să dați niște dulciuri ca să-l înveselim? Toți ceilalți din bloc sunt plecați și... Oh, sărăcuții de voi! Și acesta este modul în care s-a procedat. Oh, da, păcat că ești prea mare pentru a cere dulciuri de Halloween. Da, chiar îmi lipsesc aceste jocuri de copii. Andrew Hornby? No! Pariez că acest plan nu a avut aprobarea Consiliului. Miau. Ei bine, miau și eu, frumoasă. Ce face o pisicuță drăguță ca tine singură de Halloween, a? Au. Stai, pisicuță, nu-ți voi face niciun rău. Te voi distruge. Ia-l! Ia sigiliul! Aștept momentul meu. O cursă? Scoateți-mă de aici! De ce nu ai făcut ceva? Nerissa a fost chiar acolo. Nu e timp de dezbătut eșecul planului tău. Trebuie să găsim pisicuța aceea, săracă. În regulă, trupă, raportează. A mers în totalitate. Privește! Bomboane de malț! Wow! Bătrânul domn Primus Birger dădea de obicei periuțe de dinți. Nu-i rău! Și Blanc fericit. Privește! Naftalină pentru Molly. Bun, naftalină! Veniți, următoarea casă! Blanc peste tot! Vă salut, domnule. Cerem tratație pentru fratele nostru bolnav. Atunci aveți nevoie de medicamente, nu de dulciuri. Ce s-a întâmplat? Avea dulciuri, dar nu ne-a dat. Vom mai vedea noi în legătură cu acest lucru. Am crezut că v-am spus, copii. Dă-ne dulciuri, dă-ne dulciuri, dulciuri! Dulciuri. Cum ai făcut asta? Este noua mea strategie. Să iau tot! Ești un geniu a Halloween-ului. Nu-i așa că sora mea este super? Deci, care casă atacăm în continuare? Irma? Irma Lair? Tu ești? Andrew Hornby? Umbli și tu de Halloween? Aha, exact așa fac. Cine este acela? Da, Andrew Hornby? Tipul care place la nebunie fetei haioase. Dar ai spus întregii școli că dulciurile de Halloween sunt pentru copii. Și cui nu-i plac dulciurile pe gratis? Nu, Blanc! Dar despre costumație? Încep să cred că e partea cea mai bună. Ne vedem la carnaval. Aha. Vânt bun pentru navigat, drăguțo. Ha-ha! Fetele nu o să mă creadă când le spun. Napoleon știa că urma să ne întâlnim aici sus. Bine, va veni, știu acest lucru. Sper asta. Doar dacă nu-l găsește Nerissa prima.
Oh, sfinte! Acelea sunt cele mai grozave costume. Zâmbiți! Zâmbiți! Există un fermoar? Câți băieți sunt în acest costum? Hai să descoperim mai bine ce e în interiorul tău. Hei, Martin, hai să-ți cumpărăm niște dulciuri. Atenție, băieți și fete! Halloween-ul începe în 10 minute! Poate altă dată, admiratorii mei. Vreau să câștig concursul de parodii, bla bla. Să fi știut, contele Dracula, cât de aproape eram de a deveni mâncare pentru șerpi? Napoleon! Ajutați-mă! Lasă-mă pe mine. Încearcă din nou, scumpule! Trebuie să pun doar rotația corectă. Evident. Am luat pisica. Cât trebuie să mai tolerăm această prostie? Răbdare, Cedric. Lucrurile bune vin pentru cei care așteaptă. Lucrurile bune, așa cum e puterea. Hei, fetelor! Eva, le-ai găsit? Da, șarpele monstru de 7 metri a făcut acest lucru surprinzător de ușor. Lilian este în siguranță acasă. Scuză-mă că ți-am lăsat-o pe cap, dar l-aveai deja pe Chris cu tine. Hei, frații ăștia mici sunt uneori super și ia uite cât am strâns. Am crezut că dulciurile de Halloween erau pentru copii. Alo, aceasta este singura noapte în care ar trebui să te porți ca un copil. Anul viitor mă costumez tot în vrăjitoare. Și Andrew Hornby? Să spunem doar că este un pirat atrăgător. Doar 5 minute până la miezul nopții! Ultima șansă de a reprezenta parodia voastră de Halloween! Se pare că ești în siguranță, pisicuțule. Ce-ar putea Nerissa face în 5 minute? Nu puteți să nu întreb! Auci! Domnișoară Irma, ce înseamnă toate acestea? Este parodia noastră pentru Halloween. Nu vă place? Deci, avem o intrare de ultim minut. Bucurați-vă de spectacol! Există mai multe feluri de a jupui o pisică. Phobos, ia sigiliul Nerissei înainte să-i facă răul lui Napoleon. Și ar fi rău atunci? Om de nimic ce ești! Tu vrei ca Nerissa să-l distrugă pe Napoleon și să ia inima pământului. În felul acesta, când îi vei lua sigiliul, vei avea putere triplă. Ei bine, pisica a ieșit din sac. Am așteptat mult timp pentru asta, gardiano. Continuă să aștepți! Ne dați ori nu ne dați? Nu, doar ne dați. Grozav! Efecte pirotehnice, fire Hong Kong și acele aripioare mici false sunt motorizate și toate celelalte. Vezi proste, fetelor. Nerissa nu se va opri până când nu preia universul? Ei bine, așa este. În plus, Phobos este pe cale să-l prăjească pe Napoleon. Da, eram sigură. Mare surpriză. Singur, în sfârșit. Față-te, păpușă, să te văd acum cum mă mai găsești. Am câștigat un premiu, mamă? Bebelușul are nevoie de o palmă peste fund.
Napoleon! La revedere, pisicuțo! Până aici a fost. Ce s-a întâmplat? Ți-a mâncat pisica limba? A reușit! Nerissa e prinsă! Și Napoleon e în siguranță. Am noroc cu tine, blondină. Bine, hai, serios, nu mai striga așa. Cine spune că nu există sfârșit fericit? Phobos. Și astfel a răsărit o nouă eră, era lui Phobos. Avem un